Ce parcă simt un vibe de vară și nu inaugurat și cam parcă văd apă peste tot, nu știu de ce. Uh, Hai să vedem doar câte ora. Tac. Hai să vedem câte ora pe Android, pe iPhone 15. Ora 8, adică nu 8, ora 9 și 10 minute și 2 martie? Da, nu, și da măi primăvară! Mihai, da-mă! Dar unde Mihai? Dar unde Mihai? Mihai, unde ești Mihai? Mihai, ești la baie? Mihai, nu. Ce se întâmplă cu bana asta? De tot. Suntem dușmani de când... Băi, eu nu ți-am făcut nici vanul. Uite, dar și nu văd nici... Și nu aranjat așa? Nu să întreb și nu... Ia uite-mă și pe mine. Unde Mihai? Nici la bucătărie nu pregătești nicul de... Mihai, tu iarăși la televizor. Uite, tu te-ți lua cu chipsurile tale. Te uiți la reclama cu Zascamski Kvass. Da, și? Și, tu te uiți toată ziua la Zascamski Kvass. Gine, da. Ce dată iasă eu? Apa asta am vrut să zic. Azi e 1 martie. Adică 2 martie. E primăvara? Da, de ce? Da, de ce? Mai aveam încă. Da, mai aveam încă 5 luni. Adică nu 5 luni, dar 3 luni de școală. Da! Da, azi nu e luni. Am întârziat la școală. E, da, lasă să spunem că noi n-am putut să mergem la școală. Da, hai, vin aici și prijește. Nu, hai. Haidem la mine în cameră să ne jucăm pe PlayStation. Hai. Viitorul, olea că sunt prea aproape. Eu sunt, în sfârșit e primăvară, da, în sfârșit e primăvară și acum, cum să zicem, ne-a mai rămas încă 3 luni, încă 3 luni de școală și voi, da, și voi o să scăpați de școală, și o să stați toată vara acasă și eu cred că voi face videouri în fiecare zi, că știți că eu de câte ori când fac videouri eu nu chiar toată ziua fac pentru că eu nu chiar în fiecare zi fac. Da, voi să știți, eu în vară o să fac des videouri. Deci, haide, dacă o să fiu plecat undeva, nu o să fac. Deci, voi să înțeles. Deci, și eu o să trec în clasa 6. O să fim liberi!